fratele meu, ascultă la mine, vino la sală, sau du-te la sală, că aici n-ai șanse să ridici așa ceva, cum fac eu, Gonzo, Gabi și Câinaru, că tu ai ciroză, fratele meu. Fii atent cum să ridică 100 la piept. Ia. Of! Hai, baby. Hai, Bigix, hai, baby. Țicule, fii atent, frate. Uf! Da, mă, cum fac să... 14! de pitbull. 15! Hai, mă, poți. Hai, bă, a căzut pe el, a căzut pe el, bă. Hai, mă, a căzut pe tine, bă. A căzut pe el, gata. Gata, nu mai poate. Ce s-a întâmplat? Mi-a alunecat mâna că o am prea usuroasă, trebuie să mai dau cu cremă. Ale cui sunt mânușile astea? Am un fraier, Câinaru. Nu-i nimic, trece la următorul aparat. Următorul aparat? Bă, uite, să nu vii mă bad la sală. Dă mai încolo. Mai stai cu fața. La Z. Op! Asta spate. Bă, bă! Hai, mă, care e 40 aia, câte faci? Mamă, mâna! Stai cu doar mâna. Mi-a trăzit tu, mă. Nu-i nimic. Bagă la Z. Nu, mă, nu, că iau gantere. Al treilea aparat, baby. Mamă, mi-a trăzit tu, mă, de aici. A trăzit rău. Puțin de Hai, mă. mă. Ce faci acum? Braț. Mai jos, mai jos mâna. Bibi, mai jos. Stai-te. Drept. Ce e decât că într-o parte? Bă, stai, mă, drept, uite așa. Drept. Haide, mă, ia mănușile de acolo. Mânușile, pe sus. Bagă la sac. Au, te ai centură? Centură, mânuși. Atenție. Ale cui sunt mănușile alea, mă? Al lui Câinaru. Cine e Câinarul? Un fraier. Bă, iau mânușile lui și facem bani. Bă, nu, alea, mă, ce faci cu alea de Bă, picioare? nu, Ți-le, lasă-mă, pune-le, mă, și pe alea, baby. Și să pună mânușile. Lasă-l, mă. Dar vedeți bine, a? Și pe cine e la bătaie cu alea acum? Pe mine. Îți că bătaie lui Gonzo. Vrei să mă bați și pe mine? Când vrei tu. Mă bați? Îți dai seama. A, mă, gipsule. Și sacul unde? Sacul unde e? Unde, mă, sacul? A văzut sacul. Hei, vorbești, bă, mai bine le faci. E la mine. Cum îi dai tu, Lucicu, zi, mă?
uite așa dau. Prima oară la picioare și bum, în cap. Stângul, bum, bum. Stăm, ne lăsăm în jos, lovești. Sota asta. Și armul asta. Bum. Asta cu piciorul, da. Încălzire. Uitați-l pe Gonzo. Țicu. Hepe! Ce mai femeie? Hai ți-l este, mă. Doar atâta poți? Și hai, bum, una în cap. Bum! Stângul. Și te-am băgat în zid. Acolo te iau direct. Bam, bam, bam. Deci Bam. mă dăm cum la zetă. Bang, bang! Bang! A terminat pe viață, mersi frumos, atât am fost pentru ziua de azi. Niște plătări. Un mesaj pentru Țicu. Mesaj pentru Țicule. Pentru Țicu. Frate, nu Ia zi, fac pregătire. fac pregătire, o dăm amândoi în ring când vrea mușchii tăi să spar nasul ăla. Uite ce zace aici a mine. Ia. Fii pregătit. Zic că mâine Mâine la știb la știb. 30 de secunde îți dau în fața mea și n-am rival. Vă mai așteptăm. Cum îi dai tu Luță Căneanu? Țăc, uite-vă țăc. Bum, ce-i cu cuvânt țăc? Uite jocuri de-astea de picior.